Salutare tuturor! După o perioadă îndelungată de secetă, iată că stihia ploii s-a dezlănțuit cu averse puternice, grindină, vijelie și chiar inundații. Străzi pline de apă, copaci prăbușiți și acoperișuri deteriorate. Iată bilanțul ploilor din capitală, dar și din alte zone ale țării. Vineri 3 mai, vremea instabilă se va menține. Vântul va sufla cu putere din nord-est. Iar presiunea atmosferică va fi scăzută. Ploile puternice continuă în toată țara. Ce părere aveți despre inundațiile care au fost? Mijare de oameni de la țară. Unica sursă de existență este agricultura și tot s-a dus pe apa sâmbetei. În capitală ziua se prognozează maxime termice încadrate între plus 19 și plus 22 grade Celsius. Da. Noaptea, mercurul din termometri va coborî până la plus 13-16 grade. Sunt posibile averse de ploaie. Au fost inundații, ați avut ocazia să treceți pe străzile inundate din Chișinău. De mult se putea de făcut o trecere pentru apă în Bâc. Râul alături, fă două țapă și gata, toată hotărârea. La nord se așteaptă temperatura de la plus 18 până la 21 grade Celsius pe timp de zi și de la plus 12 până la plus 15 grade în timpul nopții. Se așteaptă ploi. În raioanele din centrul țării, atmosfera se va încălzi până la plus 19, plus 22 de grade în perioada diurnă și se va răci până la plus 13, plus 16 grade pe timp de noapte. Sunt prognozate ploi. Cum s-au manifestat inundațiile în ultimele zile? Groaznic. Noroc că am ajuns acasă înainte de ploi. La sud ziua se așteaptă de la plus 20 până la plus 23 de grade Celsius în timpul zilei și de la plus 14 la 17 grade cu plus după apusul soarelui. Precipitațiile continuă. Ce părere ai despre ploile astea interminabile? Până unde vor ajunge? Foarte devastator și agresiv. Chiar am semnat petiția pentru instalarea sistemului de irigație la noi în Chișinău și pentru faptul că el în genere lipsește sau e foarte prost făcut. Echilibrul este esențial în toate. Echilibrul să fie și în fenomenele meteorologice din țară. Iar eu vă doresc să fiți inundați doar cu dispoziție bună.